Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Dar înainte de a începe această lectură, trebuie să vă mulțumesc, dragilor și dragilor mele flori de lotus, abonaților acestui canal, pentru răbdarea voastră, pentru înțelegerea voastră, pentru suportul vostru și vă doresc din tot sufletul să primiți aceste virtuți și aceste calități pe care de care voi ați dat dovadă în ultima perioadă, când, datorită unor întâmplări nefericite, nu am putut să fac lecturi. Faptul că voi ați înțeles acest lucru și, neștiind practic despre ce era vorba, ați avut răbdarea necesară și înțelegerea și ați acordat suportul vostru necondiționat, vă doresc ca toate aceste virtuți, toate aceste lucruri minunate să se întoarcă la voi atunci când aveți cea mai mare nevoie. Pentru că ele sunt importante și asta spune multe despre caracterul fiecăruia dintre voi. Așa că, dragilor, mii și mii de mulțumiri tuturor, indiferent de ce naționalitate sunteți, că sunteți români de-ai mei, că sunteți vorbitori de limba spaniolă, indiferent, eu vă mulțumesc din suflet și vă transmit toate gândurile mele bune și tot suportul meu. Bun, dragii mei, haideți să începem cu lectura și cei care aveți orice legătură cu această zodie a Taurului, Soare, Lună, Venus, ascendentul, da? Sau oricare altă planetă importantă în zodia Taur, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Un aspect important, dragii mei, nu uitați faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu zodia Taur. Bun, dragii mei, haideți să vedem. Dacă nu veți rezona poate cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care, așa cum am mai spus, pentru unii dintre voi pot reprezenta poate ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă din cartea voastră astrală. Haideți să vedem care este energia voastră în acest moment când urmăriți această lectură. Care este energia, dragilor mei, din Taur în acest moment? Și avem un iaht. Ia să vedem, avem un 5 zodia Gemeni. Dragii mei, ori sunteți într-o comunicare, spune, poate cu vis-a-vis de o schimbare. Sunteți foarte curioși în această perioadă, chiar dacă această curiozitate posibil să vă aducă un pic de instabilitate. Sunteți poate în fața unui posibil conflict sau în fața unui posibil obstacol sau poate în fața unei posibile noi experiențe, iar asta poate să sunteți conștienți că va aduce mari schimbări în viața voastră, sau poate va crea anumite tensiuni, dar cu toate astea aveți acel simț de a fi curioși, de a ști. Da? Probabil că sunteți într-o perioadă în care trebuie să fiți un pic mai flexibili și să te adaptezi poate unor noi situații, unor noi aventuri. Da? E vorba poate pentru unii dintre voi de o pregătire a unei călătorii sau poate ceva care s-a schimbat în viața voastră și în care voi trebuie să vă adaptați, să fiți cât mai indulgenți, aș zice, cu voi înșivă. Este posibil ca pentru unii dintre voi să fiți puși în fața unei situații destul de benefice. Da? Nu știu, poate ați câștigat poate ceva important, valoros pentru voi și asta, desigur, a venit ca o schimbare, nu?
Sau poate unii dintre voi poate ați dobândit o anumită sumă de bani care e posibil să fi creat anumite conflicte, dar cert este că ceva s-a schimbat. Vine un vânt, dacă n-a venit, e pe punctul de a veni, un vânt foarte puternic al schimbării, al unor zări noi. Haideți să vedem pe plan profesional ce vine pentru dragii mei din Taur. Pe plan profesional aș spune că într-un trecut, cu acest paș de bâte, ați fost destul de stabili, au fost posibil anumite schimbări destul de favorabile. Totuși, în prezent, aș spune cu acest 9 de bâte, este cineva care îți cam... da. Pentru cei care aveți un job, da, în prezent se pare că e cineva oricare îți vrea postul, oricare pur și simplu vine mereu are mereu câte ceva de comentat și lucrul ăsta creează anumite tensiuni poate la locul de muncă. Totuși, într-un viitor apropiat, în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, avem un rege de monede care îmi vorbește de cineva care posibil să te ajute să obții poate un beneficiu de la locul de muncă sau să obții un nou job. Da? Pentru cei care căutau poate un loc de muncă, lucrul ăsta cumva unii dintre voi ați dus o luptă destul de dură pentru obținerea unui post. Noule de bâte îmi vorbește foarte mult de acest nou job, cum să spun eu, cu intensitatea asta a faptului că nu trebuie să te lași. Da, a fost o competiție aici pentru un job, pentru cei care desigur rezonează cu acest mesaj, pentru cei care căutați un job. Poate ați dat interviuri, poate vi s-au cerut tot felul de documente sau tot felul de pregătiri, da? Și cumva, dacă veți insista, dacă nu vă veți lăsa, cumva sunt șanse mari să obțineți acest post, poate chiar l-ați obținut, dar asta cu sprijinul unei persoane, se va definitiva cu sprijinul unei persoane care are putere, care are bani, sau poate, cum avem un rege de monede care vă poate reprezenta foarte bine și pe voi, da, Taur, Fecioară sau Capricorn, puteți fi chiar voi. Siguranța pe care voi o aveți în voi înșivă și ambiția voastră vă va face cumva să obțineți acest job sau să obțineți acest beneficiu de la locul de muncă, da? Să obțineți toate aceste lucruri de care voi sunteți interesați pe plan profesional. Da? Este o perioadă în care a spune că nu v-ați lăsat deloc, indiferent de ce situație vorbim legată de partea asta profesională, lucrurile vor ieși bine pentru voi. Haideți să vedem pe partea materială, pe partea bănuților, ce vine pentru dragii mei din Taur în următoarea perioadă, dragii mei. Ei, se pare că cu o mână ați dat, cu o mână o să luați. De ce spun acest lucru? Avem aici în trecut un 6 de bâte. Un 6 de bâte care îmi vorbește tare mult de îmbunătățiri, de creșteri. Poate că voi ați, cum să spun eu, ați avut un proiect, ați avut un plan în ceea ce privește banii. Poate că ați crezut că aș spune că ceva s-a realizat, totuși. Chiar dacă a existat invidie vis-a-vis poate de câștigurile pe care voi le aveați,
În prezent sunteți precum un rege de cupe. Asta dacă nu vorbim de o persoană care să aibă legături cu zodiile de apă, rac, pești sau scorpion, care vă poate ajuta să cumva parcă să vă îmbunătățiți un pic situația, chiar dacă cheltuielile voastre din prezent sunt mai mult de natură emoțională. Cumva sunteți într-o perioadă în care nu prea sunteți voi atât de raționali așa cum vă știm, dar tocmai asta vreau să vă spun. Cu o mână se dă, cu alta se ia. Adică vine un pic ce s-a dat se va întoarce. Da, se întoarce și acest 10 de cupe pe partea asta financiară îmi vorbește tare mult de o perioadă destul de prosperă care vine către voi pe partea asta financiară. Și unde cumva parcă găsește înțelepciunea necesară cu acest rege de cupe. Înțelepciunea necesară în așa fel încât să vă mențineți calmul, măsura și să fiți așa un pic mai diplomați în ceea ce privește bănuții. Haideți să vedem pe partea dragostei pentru cei care sunteți într-o pereche. Cei care sunteți într-o pereche, dragii mei din Taur, ce vine pe partea asta a dragostei? Ia să vedem. Și avem o regină de cupe. Dragii mei, se pare că o relație destul de calmă ați avut în ultima perioadă, emoțiile au fost solide, profunde, cu un pic de intuiție, cumva ați reușit să rezolvați anumite situații conflictuale. Este foarte interesant de ce? Pentru că avem un 2 de cupe în prezent, lucrurile cumva se desfășoară într-o manieră plăcută, cumva există dragoste, există sentimente reciproce între voi. Totuși am un 10 de spade, care eu aș spune că sunt anumite secrete care pe voi, da, secrete neștiute, dragii mei, pentru că sunt lucruri pe care nu le cunoașteți sau care nu se văd foarte clar. Da. Sunt lucruri care nu se văd foarte clar. Și asta vă creează o stare de incertitudine. O stare de incertitudine, de ce? Pentru că îmi apare o persoană mai tânără decât voi. O persoană mai tânără decât voi, foarte multe cupe. Și aici avem zodia peștilor. Deci cineva ori din pești, ori să aibă legătură cu zodia pești, sau rac, sau scorpion. Pajul de cupe spune că unii dintre voi dragii mei, voi aveți impresia că sunteți trădați, dar nu. Și trebuie să vă spun un lucru. În special pentru domni care sunteți într-o relație și care vă regăsiți, desigur, cu aceste mesaje, aveți senzația că sunteți trădați, că ceva vi se ascunde, că ceva nu este clar. Dar e posibil ca, într-adevăr, ceea ce vouă vi se ascunde să fie, de fapt, vorba despre un copil sau despre o sarcină de care să nu știți. Pajul de cupe, în general, îmi vorbește despre, cum să spun eu, cineva foarte tânăr. Dar mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, îmi vorbește de o naștere. O naștere sau poate o logodnă serioasă sau poate o nuntă serioasă, iar ceea ce voi gândiți că este
o trădare, de fapt sunt niște secrete. De ce? Pentru că cu luna e o schimbare. E o schimbare bruscă, dar care e relaționată cu romantismul și care ne vorbește foarte mult de ceva nou, devenirea cuiva nou, tânăr în relația voastră. Așa că probabil ceea ce voi nu știți este acest lucru. Sau poate că persoana voastră se gândește la un lucru serios, da? La o căsătorie poate civilă, da? Să facă relația cât mai... Oricum, la voi apare implicația persoanelor cu zodii de apă foarte mult, Drac, Pești, Scorpion. Așa că eu aș spune că nu e vorba de o trădare, e vorba decât de senzația de a fi trădat. Pentru că, într-adevăr, vi se ascunde un lucru, dar este un lucru care eu aș spune că nu are legătură cu, mai ales după cărțile care le văd aici, nu are legătură cu infidelitatea. Pentru cei care sunteți singuri, am un as de bâte. Un as de bâte care îmi vorbește despre o iubire, o atracție fizică foarte intensă cu o persoană într-un trecut nu foarte îndepărtat. Totuși, nu știu care dintre voi ați fost a treia persoană. Nu știu dacă voi, dacă persoana asta sau încă cineva. Cert este că la un moment dat, în loc să fiți doi, erați trei. Sau cel puțin în acest moment sunteți trei, nu sunteți doi. Nu știu care, cine, ce și cum, că sunteți voi, că este cealaltă persoană sau persoana voastră de interes, dar sunteți trei. Lumea, într-un viitor apropiat, în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură, lumea vorbește foarte mult de a fi cumva... Este cineva care va juca un rol important în viața voastră și este cineva de la distanță, posibil poate dintr-o altă țară sau la o mare distanță față de voi și unde voi veți lua decizia să vă mutați, poate cu această persoană în acest loc îndepărtat, tocmai pentru că sunteți foarte interesați de această persoană. Bun, haideți să vedem care este mesajul pentru voi, dragilor. Mesajul pentru dragii mei din Taur. Tocmai de aceea apare și această energie cu călătorii, cu... Un mesaj, te rog. Uite, asta tot a vrut să-mi iasă, să vedem. Da, fă-o în felul tău. Fă lucrurile în felul tău. Este, cum să spun eu, niciodată nu vei putea să te potrivești în orice sau în orice situație. Ai fost născută să fii sălbatică și liberă, acea libertate care ți-o dă forța naturii de a construi ceva nou și o lume mai bună. Permiteți ție însuți să faci ceea ce tu trebuie să faci. Fă-o în felul tău. Asta îmi vorbește de faptul că de multe ori suntem un pic blocați de ideea că, Dom'le, dacă nu mă potrivesc, dacă sunt nu știu cum, și încercăm de multe ori să ne schimbăm pe noi, uitând de fapt că felul în care suntem noi ne face speciali. Da? Și fiecare avem așa un rol al nostru de-a lungul vieții în locurile în care ne găsim și în situațiile și relațiile cu care suntem. Așa că, dragilor, sunteți o forță a naturii, faceți lucrurile în felul vostru și eu aș spune că sunteți capabili cu toții, atât doamne cât și domni, să vă construiți ceva nou
și să vă faceți situațiile și viața voastră în general să o faceți mai bună decât este. Aveți această capabilitate, ca de fapt fiecare dintre noi. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru următoarea perioadă. Eu vă mulțumesc încă o dată tuturor pentru răbdare, pentru înțelegere și dorindu-vă ca următoarea perioadă să vă aducă cât mai multă înțelepciune, cât mai multă sănătate, cât mai multă energie pozitivă. Până în data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!